Iubita mea, în această noapte cerul va fi o lacrimă în ochi și ochii tăi ca două stele mă vor adormi apoi. Și tu târziu lăsa să curgă înspre ziua ce va fi. Vom auzi, vom auzi mister de șoapte când lumina va veni. Lumea mea, iubito, va fi sărbătoare lângă mine când vei fi. Ne vom iubi în noapte, nu vom ști când oare, iar lumina va veni. Nu vom ști când oare, iar lumina va veni. Nu mai e zi, nu mai e soare, arzând lumina într-un avut. E noaptea aici, e noaptea aici, e noaptea afară și clipele încet se scurg. Se scurg. Iubita mea, vreau ca lumină, parfumul tău în loc de zi. Sub clapa nopții, clapa nopții, ochii doar lacrimi, când lumina va veni. Sărbătoare lângă mine când vei fi. Ne vom iubi în noapte, nu vom ști când oare, iar lumina va veni. Lumea mea, iubito, va fi sărbătoare lângă mine când vei fi. Din păcate, lumina vine în plină iubire. Aceasta este drama lui Romeo și a Julietei. Ei nu-și doreau să vină ziua, să vină lumina. Era ultima noapte a iubirii lor. Și totuși zorii se arată, vin străjile, vine Doica, se sfâșie dintr-o dată noaptea iubirii. Sunt două semne fundamentale în această iubire dintre Romeo și Julieta. Sunt două păsări prevestitoare a dragostei și a dimineții. E vorba de privighetoare, care cântă toată noaptea dintr-un rodiu înflorit, și mierla, care anunță zorile. Este tragedia dimineții, iubirile mari sunt nocturne. Nu vreau să cădem în patetism, vrem să fim veseli, vrem să fim bine dispuși, dar vom împleti tragedia cu victoria iubirii, fiindcă dacă n-ar fi fost moarte, nicio iubire nu ar fi fost împlinită. Romeo și Julieta se iubesc o noapte întreagă, își făgăduiesc prin jurăminte iubirea, și cei care spun aceste iubiri sunt pelerinii roșii ai buzelor lui Romeo, fiindcă cei ce știu să sărute icoane știu să sărute și femei frumoase și femei pure. Să nu uităm că Julieta avea numai 14 ani. Aceasta este marea iubire, iubirea sacrificială presupune o vârstă a inocenței.
Ce vă spuneam, că vreau să și vrem să fim și bine dispuși, vom trece cu, de ce nu, cu zâmbetul pe buze peste un tragism inerent al iubirii. A fost întrebat Da Vinci odată, cum se face, maestre, că picturile tale sunt atât de frumoase, iar copiii atât de urâți? Foarte simplu, picturile le fac ziua, copiii îi fac noaptea. Noaptea se fac copiii, noaptea iubirea se împlinește și se deschide din fructul ei, dar ziua tragem pe răboși tot ce este descris, avem grijă să ne împărțim viețile, cum zice Marin Sorescu, avem întotdeauna două vieți, una de aici și una de-apoi, așa cum e la restul unei calculări, așa cum se calculează întotdeauna viața, există viața noastră și viața de-apoi a ființei iubite. Iubiți și veți fi iubiți, Terențiu spunea, nu iubim atât ființa iubită, cât iubim să fim iubiți și iubim iubirea în sine. Asta încercăm noi, să iubim iubirea în sine, fiindcă numai prin acest pleonasm, prin această tautologie, prin această repetiție a iubirii, nu vreau să fie ceva fals ca în I love you, I love you, I love you too much, I love you also. Acestea sunt how do you do, how do you do, sunt niște saluturi ale iubirii. Noi vrem ca iubirea să fie plină de sens și vă spun eu, cum spunea Octavian Paller, te iubesc înseamnă mult mai mult decât te iubesc enorm, te iubesc foarte mult, te iubesc cu tot ce am. Te iubesc, ajunge.